Acestea sunt aur, smirnă și tămâie, izvorâte din inimi și purtate pe buze ca daruri și ofrande aduse pruncului Iisus, după cum spunea prefericitul Părinte Patriarh Daniel. Chiar dacă obiceiurile și datinile populare se pot pierde în unele zone, noi ne mândrim cu faptul că parohia noastră, tinerii satului, încă păstrează tradiția strămoșească. Așadar, ne facem și noi părtași la alaiul celor care anunță venirea Mântuitorului pe lume. Copiii simbolizează îngerii care nu doar că au fost prezenți la nașterea Domnului, ci au și vestit-o. Astfel, tinerii grupului catehetic Copii ai Celuiași Dumnezeu întâmpină acest preasfăvit praznic prin găzduirea acestui spectacol. Ne bucurăm să vă avem în mijlocul nostru pentru a împărtăși împreună bucuria celui de-al 9-lea concert de colinde organizat de Parohia Boiștea cu sprijinul Primăriei Comunei Peticani. Ne face plăcere să avem astăzi alături de noi corul Copii ai Celuiași Dumnezeu, corul Surorilor Șerban, corul Strop de Ler și corul Vânătorii lui Ștefan cel Mare. Cu ajutorul Bunului Dumnezeu, sub îndrumarea iubitului nostru Părinte, noi, grupul catehetic, Copii ai Celuiași Dumnezeu, ne-am organizat și anul acesta pentru a găzdui anualul concert de colinde. Timp de 9 ani am păstrat statornicia acestei activități, arătându-ne dăruirea și dedicarea pe care Părintele ni le-a insuflat, iar generațiile anterioare ni le-au transmis. Afirmându-ne prin numeroase activități, am avut ca scop păstrarea lui Hristos în mijlocul nostru, începând fiecare întâlnire săptămânală a grupului cu rugăciune. Am ieșit în evidență prin organizarea de tabere și pelerinaje, participarea la marșurile pentru viață și întâlniri ale parohiilor, realizarea de cateheze și proiecte închinate Zilei Naționale și Zilei de 8 martie. De asemenea, unul dintre cele mai mari și importante proiecte ale noastre, desfășurat lunar, este fișa parohială. Grupul liceal și cel gimnazial abordează prin această manieră teme specifice perioadei în care este lansată fișa. Pregătindu-ne pentru a vă încălzi sufletele în acest moment artistic, vă vom bucura colindându-vă cu Dumnezeu la masă, primenește-ți gazdă casa, lerui Doamne, luatu s-o dusu s-o, prin nămeți și cer. Stimați invitați, grupul catehetic Copii ai Celuiași Dumnezeu. A sosit Crăciunul, o ce bucurie! Tu ne aduci, Iisuse, har și veselie. Ce frumos e bradul, ce frumos e tot! O, ce bucurie, parcă nu mai pot. Noi avem căinuțe calde și frumoase, jucării și pâine, case călduroase. Dar atâția, Doamne, n-au nici foc, nici casă, nici măicuță bună, nici hăinuță groasă. Dă-mi, inimă bună Tu, Iisuse mie, să împart cu săracii marea mea bucurie. Toți te-ar face astel, o, ce sărbătoare! N-ar mai plânge nimeni că-i sărac și n-are. La sărbătoarea de Crăciun, noi colindăm din casă în casă, ne punem straie noi și calde și stăm cu Dumnezeu la masă, să se încălzească lângă vatră, că vine și El de departe, să-i facem
Vă potecă prin
Șerban. Ele sunt cunoscute prin trioul pe care îl formează în cântare și dans popular. Magda și Nicola au în comun faptul că sunt absolvente ale pedagogiei, activând în domeniul învățământului. Menzina familiei, Ioana, le calcă pe urme, fiind elevă al profilului pedagogic. Talentatele fete ne vor interpreta Bună vreme, bun găsit, Omul cel cu suflet bun, Am pornit a colenda, De cu seara am pornit și Mulțumită. Invităm surorile Șerban. Bună vreme, bun găsit, seara lui Crăciun, la voia de-am poposit, seara lui Crăciun. Și așa cum am promis, seara lui Crăciun, cu colinda am venit, seara lui Crăciun. Ia să facem o urare, seara lui Crăciun, n-astăzi de sărbătoare, seara lui Crăciun. Că s-a născut prum frumos, seara lui Crăciun, cu numele de Hristos, seara lui Crăciun. Că s-a născut prum frumos, seara lui Crăciun, cu numele de Hristos, seara lui Crăciun. Omule cela cu suflet bun, când-i seara de ajun, se închină bucuros pruncul lui Iisus Hristos, pruncul lui Iisus Hristos. Asta-i seara de Crăciun, omule cu suflet bun, omule cu suflet bun. Anul să fie mai bun ca în seara de Crăciun, ca în seara de Crăciun. Omul cu suflet curat, n-are somn, nu-i în păcat, de nu dă din pâinea lui, în mâna săracului, în mâna săracului. Asta-i seara de Crăciun, omule cu suflet bun, omule cu suflet bun. Anul să-ți fie mai bun ca în seara de Crăciun, ca în seara de Crăciun. Omul bun când dă de greu, îl ajută Dumnezeu, și de îi și el sărac, Dumnezeu îi bagă în sac, Dumnezeu îi bagă în
să vă mai bileți cu mine, florii de albi, florii măr. Am pornit profesor Petrariu Cristina, corul vânătorilor Ștefan cel Mare al Comunei Vânători ne va bucura cu cântări tirate Domnului. În cei 14 ani de activitate, grupul lor s-a lăudat cu numeroase activități cultural-artistice și concursuri folclorice și bisericești. În plus, li se adaugă și excursiile, pelerinajele și participarea la Sfintele Liturghii, aducând cinste satului Vânători. Suntem onorați să avem din nou printre noi interpretând Bună dimineața la Moș Ajun, veniți astăzi credincioșii, praznic luminos, obrat frumos, la poartă la Ștefan Vodă și Plăgușorul. Doamnelor și domnilor, să ascultăm corul vânătorii lui Ștefan cel Mare. Sărbătoare. S-aprinde candela de dor pe mândrul plai nemțean și al colindelor fuior se toarce an de an. Sosiți pe scenă, mulțumiți, cu dragi și drepți fiori, vă spunem, bine v-am găsit, dragii noștri ascultători. Bună dimineața!
Veniți astăzi, credincioși, să cântăm și să cântăm. De nașterea lui Hristos ne bucurăm. De nașterea lui Hristos ne bucurăm. Că El astăzi să reclăiem s-a născut, s-a născut, precum au vestit prorocii de demult.
aibă în pază, cu Betleemul la ferești și în piept cu o sfântă rază, de sărbători, pe când purtați voi vinul prin pahară, un strop să cadă, să lăsați la cei ce sunt sub țară. În cinstea voastră, la final, cu respect ne închinăm. An nou, pace, sănătos, la toți noi vă urăm! Mâine anul se înnoiește, plugușorul se pornește și începe a colinda de la case aura. Mânați voi, și urați plugușor cu 6 boi, înjugați voi câte 2, plugușor frumos gătit, să aduce anul fericit. Mânați voi, și urați anul nou ce tare vine, să vă dea tot ce doriți, sănătate numai bine, să fiți mereu fericiți. Mânați voi, și urați bun și pe care le respectăm este corul Strop de Ler, format din cadrele didactice ale Școlii Profesionale Petricani. Sunt cei care ne-au sădit în suflet dragostea pentru frumos, pentru păstrarea și promovarea tradițiilor, contribuind la dezvoltarea noastră morală și spirituală. Dascăl fiind, ei au fost primii care ne-au învățat cântările ce vestesc nașterea Domnului, organizând an de an sărbări școlare. Talentul pe care ni l-au insuflat va fi prezentat în această seară prin colindele. Venim să aducem vestea bună, colindăm în toată țara, am pornit cu vestea bună, nu e seară ca și asta, veniți la Bifraim și știu românii să colinde. Chemăm alături de noi corul Strop de Ler. Venirea lui
E din puțin, adă-mi celui ce nu are. Crăciunul nu-i despre bogați, și cât-li bogăția. E despre dragostea între frați și sfântă omenia. Crăciunul magic și spăstor, e Maica Preacurată, e vestea ce colindători o duc din poartă în poartă. Crăciunul una din minuni ce Domnul săvârșește cu scopul de a fi mai bun și semn că ne iubește. Crăciunul-i darul prețios trimis de Dumnezeu, Hristos. Formația de colindători Strop de Ler, alcătuită din cadre didactice active și pensionare din Comuna Petrican, vine în fața dumneavoastră cu un colaj de colinde tradiționale românești.
împlinește miracolul nopții de Crăciun. Tot ce îmi doresc pentru fiecare dintre dumneavoastră e să vă găsească sănătoși, fericiți și înconjurați de oameni care vă iubesc. Să aveți gânduri curate, să simțiți frumusețea iernii și nostalgicul ecou al colindelor. Să aveți căldură în suflet, mireasmă de cetină și miros de cozonaci. Să fie iubire, credință și pace de sărbători. Sărbători fericite și la mulți ani! Sperăm că prin aceste momente artistice am reușit să vă aducem pace și liniște sufletească și să vă introducem în spiritul sărbătorii nașterii Domnului. Ne dorim ca prin frumoasele colinde interpretate de versitorii Crăciunului v-am pătruns în inima și în gând. Mulțumim în primul rând corurilor invitate care s-au pregătit pentru a fi alături de noi, domnului primar și a Consiliului Comunal, preotului ieromonah Cosma Giosanu pentru conferința pe care am susținut-o, părintelui nostru paroh care ne-a îndrumat și sprijinit ca în fiecare an și, nu în ultimul rând, dumneavoastră, spectatorii care și-au făcut timp pentru a ne susține și asculta în această seară. Sărbători fericite! Vă mulțumim! Dăm cuvântul Părintelui Protopop pentru a încheia această seară binecuvântată, după care o să vă rog să rămânem așa cum suntem, dar cu sufletul și gândul cel bun îndreptat spre cea mai frumoasă colindă pe care o avem noi. Cred că ați ghicit, Regina Colindelor, o ce veste minunată. Rugăm Părinte Protopop. Am început și trebuie să sfârșesc probabil în seara aceasta. În primul rând să-i mulțumim lui Dumnezeu că ne putem bucura împreună de aceste momente, de aceste frumoase colinde românești care ne-au introdus în atmosfera sărbătorii nașterii Domnului. Colindul sfânt și bun ne face contemporan cu peștera Betleemului, cu îngerii, cu magii, cu steaua, cu pruncul împășat în este, cu Sfânta Fecioară și dreptul Iosif. Nu trebuie să uităm niciodată că primim marea taină a întrupării Fiului lui Dumnezeu, care vine în lume prunc pentru noi oameni și pentru a noastră mântuire, așa cum spune Colindul, să crească ca să ne mântuiască. De aceea, primind colindătorii, primim marea taină a nașterii Domnului, a întrupării Fiului lui Dumnezeu, cel care s-a făcut om pentru noi și pentru noastră mântuire. Să păstrăm această taină în sufletul nostru și bucuria sărbătorilor să o împărțim cu cei dragi ai noștri, cu cei care au trebuință de ajutorul nostru, împărțind bucurie din bucuria mare a Domnului nostru Iisus Hristos. Să aveți sărbători binecuvântate, mult ajutor și sănătate, să ne trăiți într-un mulți și binecuvântați ani. Mulți ani! Mulțumim frumos! Începem să cântăm cu toții. Vă mulțumim!
să dea Bunul Dumnezeu să avem sărbători binecuvântate, cu pace, cu sănătate și bucurie în suflet. Mulțumim tuturor celor implicați, mulțumim Părintele Românac pentru dragostea și bucuria de a fi în mijlocul nostru, mulțumim domnului primar, dumneavoastră, mulțumim familiei Negru, Ciprian și Larisa pentru ospitalitatea casei și pentru bucuria de a ne primi aici. Mulțumim Părintelui Protopop, care de azi dimineață este plecat, nu pe drumuri, ci în probleme administrative, un alt preasfințitul la Mănăstirea Agapia, unde a avut loc de asemenea o întâlnire duhovnicească și peste toate acestea, oboseala fiecăruia sper că acum nu mai este. Sper să plecați mult mai odihniți și mulțumiți pentru ceea ce trebuie să întâmpinăm praznicul nașterii Domnului. Și în primul rând dumneavoastră. Mulțumim! Mulțumim!